Antreprenorule mic, ai observat că poți să intre banii repede în firmă, chiar mai repede decât ies? Imaginează așa, că astăzi îți intră 50.000 în cont. Doamne ajută să ne intre la toți, nu-i așa? Ce faci tu? Respiri ușurat, te gândești, am scăpat de stres, sunt bine, astăzi e tot în regulă și apoi începi să vină plățile. Începi să plătești furnizori, salarii, taxe, chirii, toate cheltuielile de funcționare ale firmei și dintr-o dată, încasarea care părea mare la început, efectiv o vezi cum să topește în business-ul tău. De ce? Pentru că nici de data aceasta nu erau banii tăi, erau banii care erau destinați deja acoperirii găurilor din trecut. Banii aceștia aveau alt stăpân înainte să intre în contul tău. Ce aș vrea să reții astăzi, ca șlap antreprenorial, este că problema nu este încasarea de 50.000. Problema este că ea vine să acopere trecutul, nu să construiască viitorul. Și vreau să mă auzi. Încasarea asta acoperă găurile din trecut în loc să-ți construiască viitorul. Dacă ți s-a întâmplat vreodată ca o încasare mare să-ți dea liniște pe moment, scrie și mie în comentarii. Aș vrea să te citesc și scrie-mi și exemple concrete.